Păi veniți încoace, haideți aici. Amin. Amin.
cuvântul cu lucru cu gând, ca un bun și Dumnezeu ce ești, iartă-le lor. Dumnezeu să ierte. Nu este om care să fie viu și nu greșească. Numai tu singur de fără de păcate. Ta, ta, ta. Este dreptate în viață. Și cuvântul tău adevărul Domnului să ne rugăm. Adormitului robului tău, Hristoase, Dumnezeul nostru, și ție slavă însă, împreună și celui fără de început al tău, Părinte, și prea sfântului și bunului și de viață făcătorului tău, Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Episcopul Melchisedec și orice a greșit el ca om în viața aceasta. Iartă-mi toate câte a păcătuit cu cuvântul sau cu faptul sau cu gândul, dezlegându-l și de legătura pusă în orice echipă asupra lui, cu care el însuși de mânie sau de înaltă pe cine s-au legat pe sine sau de la greu sau de la preu sau de la altcineva, aspereți cu oasele care cancează prin invidie și cu care a diavolului. Îi nevoiește prea bunele și mult îndurate, ca sufletul lui să se arteze cu sfinții, din viață, care din viață au binefăcuție. Slavă ție, Hristoase, Dumnezeu nostru, Dumnezeu noastră, slavă ție! Hristos a viat din morți cu moaștea pe moarte călcând, celor din morminte viață dăruindu-le. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! În armea Sfinții de Săpâne, binecuvintează! Știu ce-a înviat din mort, Hristos adevăratul Dumnezeu nostru, pentru rugăciunile prea curate Maicii sale, ale Sfinților, Slăviților și tot lăudaților apostoli, ale cuvioșului de Dumnezeu cu tălcor părinții ai noștri, ale Sfântului Dreptului Lază, cel înviat a patra zi din mor pentru ale tuturor Sfinților.
sufletul adormitului robului tău, care îi facem pomenire de osebi, Melchisedec Episcopul, cel mutat de la noi, în porturile dreptelor să-l așeze, în cerul lui Abraham să-l odinească, în cerul cu sfinții să-l numere, iar pe noi să ne miliască ca un bun și iubitor de oameni. Fericită adormire, veșnică odihnă, pe Doamne, sufletul adormitului robului tău, Melchisedec Episcopul Cronavului ce-l adormit și fă-lui, Doamne, veșnică, pomenire. Să ne miluiască ca un bun și iubitor de oameni. Amin. Stropiți-vă cu isop și mă gândiți pe labă și mai mult decât parul. Hristos a înviat! Hristos a înviat! Hristos a înviat! Hristos a înviat! Nouă ne-a dăruit viață veșnică. Să ne închinăm în vierii lui cele de a treia zi. Hristos a copii se adună în grădina veseliei. E ziua frumoasă.
frumos în care noi cinstim cu gând curat pe cel care moștenire acest parc ne-a lăsat. Îngerii aduc pe aripi chipul lui cel blând și sfânt. Noi, copii de grădiniță, punem flori pe să mormânt. După ce cântăm cu toții veșnica lui pomenire, îngeri și copii favoră sub din casa lui privire. Chipul Sfântului Episcop strălucește mai frumos. Toți copiii văd prin trânsul însăși fața lui Hristos. Îngerii pleacă la cerul și copiii încenunchează în fața icoanei sfinte și așa e cuvintează. O prea bunule părinte, sfinte episcop fondator, fii ocrotitorul nostru și lui Hristos rugător. Îți promitem prea sfințite că vom fi copii cu minți, vom iubi educatorii de asemenea pe părinți, nu vom minți niciodată, vom învăța rugăciuni. Vom păstra curat în clasă, nu vom face stricăciuni, iar de ziua ta prea sfinte, noi îți mulțumim frumos. Și-a făcut cu o... și îți aducem cinstire că vezi fața lui Hristos. Și-a făcut cu o stenială înălțând din temelii acest parc și o frumoasă grădină pentru copii. Îndreptarea mea.
de la Dumnezeu, cel ce a făcut cerul și pământul. Ridica voi ochii mei la cerul, de unde va veni mântuirea mea. Lângă tine, o Iisuse, vrem mereu să stăm.